Bună, iubitorule de limbă română! Astăzi vorbim despre frumoasa limbă română, luând ca punct de plecare o poezie scrisă de cel mai mare poet român. Astăzi, 15 ianuarie 2025, se împlinesc 175 de ani de la nașterea lui Mihai Eminescu. Mihai Eminescu n-a scris doar poezii, a scris și proză, însă el este cunoscut în conștiința națională și în cea internațională, mai ales prin intermediul poeziilor sale. Apropo, numele real al acestui geniu este Mihail Eminovici și s-a născut în Moldova, în partea de nord-est a României. Printre temele eminesciene se numără natura, iubirea, filozofia, istoria. A fost un scriitor romantic. Este considerat ultimul mare romantic european. Hai să citim poezia Somnoroase păsărele, apoi să analizăm limba română, pornind de la versurile poeziei. Am aici o ediție plurilingvă, unde sunt câteva poezii scrise de Mihai Eminescu și traduse în câteva limbi de circulație europeană: franceză, spaniolă, rusă, germană și engleză. Somnoroase păsărele, pe la cuiburi se adună, se ascund în rămurele, noapte bună. Doar izvoarele suspină, pe când codrul negru tace, dorm și florile în grădină, dormi în pace. Trece lebăda pe ape, între trestii să se culce, fie-ți îngerii aproape, somnul dulce. Pestea nopții feerie se ridică mândra lună, totul-i vis și armonie, noapte bună. Somnoroase păsărele. Somnoroase este un adjectiv, arată o însușire. Păsărele este un substantiv, arată un animal, o pasăre. În limba română, cel mai adesea, adjectivul stă după substantiv. Adică noi spunem casă frumoasă, nu spunem frumoasă casă. Ei bine, află că în limba română adjectivul somnoroase, frumoasă, poate să stea și înainte de substantiv. În cazul poeziei sau în cazul operelor literare, această așezare conferă muzicalitate, conferă eufonie, conferă frumusețe textului, conferă ceea ce se numește expresivitate. Alteori, un adjectiv care stă
înainte de substantiv are un sens diferit sau puțin diferit de același adjectiv care stă după substantiv. Apropo, în literatură, adjectivul, epitetul care stă înainte de substantiv formează o inversiune, adică inversăm termenii, schimbăm ordinea obișnuită a termenilor, pentru că ordinea obișnuită este păsărele somnoroase, nu somnoroase păsărele. O altă inversiune din această poezie este mândra lună. În limbajul obișnuit am spune luna mândră, cu toate că în limbajul obișnuit nu spunem despre luna de pe cer că ar fi mândră. Din nou, iată ce efect expresiv produce această inversiune în aceste versuri. Păsărele. Păsărele înseamnă păsări mici. Pe de o parte, păsărele vorbește despre mărimea acestor păsări, adică sunt mici, nu sunt mari, iar pe de altă parte, păsărele conține și un sens afectiv. Știi, atunci când vorbim despre animale, despre copii, despre ceva ce ne este drag, avem această tendință de a comunica prin cuvintele noastre că ținem la acel lucru sau că ținem la acea persoană sau că ținem la acel animal. În limba română, dacă vrei să arăți că ceva este mai mic și dacă vrei să transmiți și afecțiune, poți folosi aceste sufixe diminutivale, le numim noi. Sufixele sunt o succesiune de sunete adăugate la sfârșitul cuvântului pentru a comunica o idee în plus. În limba română avem substantivul păsări, dar și substantivul păsărele. În egală măsură poți să spui fată, fetiță, băiat, băiețel, copil, copilaș, pisică, pisicuță, masă, măsuță, casă, căsuță. Vezi, avem mai multe sufixe care, așezate lângă un cuvânt de bază, îi dau acestuia un sens nou. Avem în poezie și substantivul rămurele, care este tot o formă diminutivală de la substantivul ramură. Un copac din fața casei sau un copac dintr-un parc are un trunchi, are ramuri, are crengi, iar aici avem forma rămurele, pentru că printre rămurele se găsesc păsărele. Un alt lucru caracteristic limbii române sunt aceste verbe reflexive. Se adună, de la a se aduna, se ascund, de la a se ascunde, să se culce, de la a se culca,
și se ridică de la a se ridica. Vezi tu, în limba română, pe de o parte avem aceste verbe, să le spunem, simple. A merge, a face, a spune, a găti, a fi, etc. Pe de altă parte, avem aceste verbe care sunt mereu sau uneori însoțite de un element suplimentar, de un pronume reflexiv. Desigur, acest lucru se întâlnește și în alte limbi, în franceză, în spaniolă, în italiană. Însă în limba engleză nu există acest tip de verbe reflexive. Așa că mare atenție atunci când studiezi verbele limbii române. Dacă ne referim la noapte bună, aceasta este o urare pe care o putem face unei persoane care urmează să se culce. În poezie avem și alte urări, precum dormi în pace, însă în limbajul de zi cu zi această urare nu este des întâlnită, de fapt nici nu o folosim, sună destul de poetic. În versul dorm și florile-n grădină. Dacă te întreb ce înseamnă și în limba română, o să spui că înseamnă and. Corect, însă are și alte valori. Acest dorm și florile sau această structură și florile înseamnă flowers too, flowers as well. În acest context și nu înseamnă and, ci înseamnă as well. Și când are acest sens și este scris sau este rostit întotdeauna înainte de substantiv sau de pronume. De exemplu, pot să spun și eu dorm, I sleep as well. De asemenea, compară mama doarme cu și mama doarme. Ai văzut? Este o diferență. Vezi că în acest vers este scris florile-n grădină. Avem o liniuță urmată de un N. Acea liniuță în limba română este litera I. Noi spunem dorm și florile în grădină. Însă, în acest context, pentru a salva măsura versurilor, poetul a scris dorm și florile în grădină. Să știi că în limba română, în româna de zi cu zi, atunci când vorbim, noi avem această tendință de a suprima âul și de a crea construcții precum merge în parc. Compară merge în parc cu merge în parc. Vezi, avem acel E final în merge, iar apoi ar trebui să avem un cuvânt care începe cu sunetul I. Pentru a nu face acest efort suplimentar de a pronunța și E și I, vorbitorii limbii române suprimă I-ul, iar acest lucru este
corect în limba română și este parte a limbii române vorbite, se exprimă prin tempoul rapid pe care îl au vorbitorii limbii în diverse contexte. Mai jos, în poezie, avem pestea nopții ferie. În acest caz, pestea nopții este varianta mai scurtă de la peste a nopții, însă în acest caz liniuța nu înlocuiește o literă, ci marchează faptul că peste și a se rostesc împreună. Compară peste a cu pestea. În acest caz, poetul a folosit liniuța pentru a păstra măsura versului. Totul-i vis și armonie. Totul-i vis. Avem liniuță din nou, apoi un i. Să știi că acel i înseamnă este. În limba română putem să spunem este, totul este frumos. Dacă vorbim mai repede, putem să spunem totul e frumos. Dacă vorbim și mai repede, putem să spunem totul e frumos. Iar dacă vorbim și mai repede de atât, putem să spunem totul frumos. E corect? Este o particularitate a limbii române vorbite pentru cei care vorbesc repede. În versul doar izvoarele suspină avem acest doar care înseamnă only. În limba română, pentru a reda această idee, poți folosi cuvântul doar sau cuvântul numai. Numai scris legat, pentru că vorbitorii limbii române îl scriu adesea dezlegat. E greșit. Pe când codrul negru tace. Pe când are ca sinonim în timp ce. În limba română spunem de multe ori în timp ce. Mănânc în timp ce vorbesc la telefon, de exemplu. Somnoroase păsărele este o poezie scrisă în 1883. Să știi că Eminescu, pe lângă limba română, a vorbit și limba germană și chiar și-a făcut studiile în Austria. Atât pentru astăzi. Am vrut să-l onorez pe marele poet național Mihai Eminescu. Dacă vrei să afli mai multe lucruri interesante despre limba română și dacă vrei să putem comunica mai ușor, mai des, te invit pe profilul meu de Instagram, ai linkul în descrierea acestui videoclip. Pe data viitoare!